Balada popii din Rudeni. De la târg la vadul mare, taie drumul prin poieni legănându-se călare, popa florea din Rudeni. Și în priveliștea bogată, sus pe culme, jos pe drum, iarna palidă și arată plăsmuirile de fum. Somnul revărsat în fire, cerul sfânt al bobotezii, a închegat argint subțire peste faldurii zăpezii și legând în gheață stropii, bura care în aer joacă, a țesut pe barba popii fire lungi de promoroacă. Bolta sură ca cenușa, cu odrii vineți dorm adânc, sună numai căldărușa târnată de oblânc. Bate surul din potcoavă, drum de iarnă fără spor, calcă rar și cu zăbavă lunecușuri de pripor. Și în tăcerea care crește adâncit ca într-o visare, popa când și când șoptește legănându-se călare, scutură din treacăt salbe reci podoabe care mint, surpă bolți de ramuri albe cu portaluri de argint. Lângă drum, bătut de sănii, unde malul stă să cadă, vede urme de dihâni înstelate pe zăpadă, iar pe culmea unei creste, amețit de zare multă, strânge frâul fără veste și împietrit pe cal ascultă. Nici o șoaptă, nici un ropot, numai din adâncuri sure vine vuiet lung de clopot peste întinderi de pădure. Lungui sună în ureche, pe când el cu grijă scoate pântecoasă ploscă veche din desaga de la spate și cu plosca ridicată, zugrăvit pe cerul gol, popa capătă deodată măreție de simbol. Polonvale, unde drumul taie luminișuri rare, printre plopi se vede fumul hanului din vadul mare. Calul vesel simte locul și s-abate scurt din cale, ca învățat și dobitocul patima sfinției sale, iar hangița iese în ușă, bucuroasă de câștig, ochii râd spre căldărușă. Frig, părinte, strașnic frig!